Yulika! Yulika, vi se možeš pomini? Am treabă, Dani. Ce trebuie? Am treabă, Dani, du-te, te rog. Bogdan, vi se mă ajuți tu? În jumătate de oră, că termin oferta aici. Jumătate de oră. Terorist swim. De 100 de pumni. Așa. Deci până aici aproape bine. De ce ești de mâine? Ca să te văd mai bine scufița roșie. Da, eu nu mă văd bine. Deci dacă ai volant, asta este, ai zis, placa de presiune? Asta e placa de presiune în partea asta la altă, dar are și jumătate de volantă pe ea, vezi? Are joc. Hai, bine. Hai! De unde? Bă, apucă de spate, dar vezi că e belea mare. Iulica! Și-a luat și mușchile el. Iulica! Să fii puternic, bă, cața! Că trebuie să o punem... Uite așa, băgat, acolo. Da. Tu apuci de aici, a? Tu de partea aia și eu de partea asta. 1, 2, 3 și... Dumnezeu să-l ierte! Dă-mi mai colo, dă-mi mai colo. Dă-te, mă, tu mai colo. Păi haide, mă, nu mai te-ai forța atâta. Că aici nu-i desforțare, mă. Îndrăgește fenomenul. Sper să fie lăptoasă. Hai, fata, hai. Hai, fetița, hai. Dă-i, dă-i, dă-i. Ia uite. Dă cu sânge. E cu capac aici. După lupte seculare care au durat 30 de ani, uite, ruginise rulmentul în carcasa de alumină. Vezi? Mm-hmm. Primul număr de la extragerea întâi. Are un bleu frumos. A luat forma la rulmentul, a luat forma la placă. Astăzi veți vedea ce înseamnă să cumpere o mașină SH cu doar 2000 de euro. Deci am luat mașina, n-am făcut mare verificare și omul mi-a zis că are cameră de mașalier, că are senzori, că nu știu când dita mai improvizația electrică pe ea, cu o plăcuță, cu circuite legate în asta, în navigația mașinii, adică cineva chiar s-a chinuit, îți dai seama, dar e o chestie care nu merge neam. Și uite, poți să și... că e geamul deschis. S-a găsit? Aici jos? Da. Deci cu asta ne chinuim. Da, acolo e o altă cameră? Da. Jos. Pentru teste e aia. Ah, am înscris. Încerc totuși să repare improvizația aia. Deci, na, dotare, cameră de mașarier. Bă, ce vrei, la banii ăștia ai primit prea multe. La popoanul ăla. Antelope? LED-uri în bară. Încă nu mi-am dat seama de unde se aprinde astea. LED-uri. Te-a pus el LED-uri. Jocuri de lumini, pe frână, adică apeși pe frână, clipesc. Da.
ce faci asta? Ca în ziua de Crăciun. Ce-mi strică ziua, fii atent. Îmi strică ziua cu bunătățile așa. Zici că nu vin la Vale așa cu mâna doar. Îmi vine, vine și îmi bagă de vomit. Ma. Toate ca toate, țin calitatea sănătății. Nu? Nu? A, nu-i cu carbon? Fii atent când l-am văzut, zic, bă, nu se poate. A luat low cost, dar asta e the best. Pentru interior miros și cum colo e hârtie. Hai mă, că aduci și căpăcel de plastic. Păi da, aici e protecția de la ABS. Aici e magnet. Dacă îl presezi așa, aici e centru și le pus așa, poți să zici adio. Dacă îl pui așa, poți să zici bine ai venit ABS. Că nu o să mai ABS. Dacă îl pui invers. Bă, mai are bun băiatul ăsta multe chestii de calitate. E de ăsta, cum îi zice, mă? E de faoleu? Aș vrea să ghicesc, stai să mă încerc să ghicesc. Să mor dacă pot să ghicesc. A, filtru de ulei. Nu, ești tu? Hei. Și vesticule buc. Ia uite-le. Ia uite-le. Chine. Și ulei, nu? Și ulei, da. Bă, da, mă, a, da, era așa aia de zic. Da. Și să-mi zici la tampoanele de motor, dacă sunt. Când o opresc, face foarte urât motorul. Și parcă și în merg. Vrei să-ți spun? După acum? Trebuie să cumperi tamponul ăla după foarte aia. Care e ăla, da. Îți două, știu că-s două superior și inferior, și că. Ăsta e bun, ăsta e lăsat mult jos. Ăsta e terminat. Foarte mult lăsat și să vedem celălalt, din partea de lant. Și în mers, că vibrează destul de mult. Da? Ia fii atent. Ceva îmi spune că acolo e desfăcut și nu l-a mai strâns. Vedeți aici, ca să schimb filtrul de aer, practic dai așa, știi? Aha. Dar ține lampa. Au... Colierul ăsta l-a lăsat mai slab, că a zis că nu-i nevoie. Pentru data viitoare. Uite, vezi? Ne-a mostrat mie munca acum. Asta zic, da, s-au gândit. E un bun. Am zis că ai venit tu. Ai de cap, nu știu, de zile. Nu mai mergea, ăsta-l aspirăm și e ca nou. Serios? Băi, ești nebun. Wow. Mâncați. Deci, pe partea strântă deja intra mizeria. Păi îți dai seama când pun alt filtru de aer, deci e chiar racing. Deci racing acum. Nic sau... Să mare diferență. Hai, nu știi că e la BMW, n-ai venit să filmezi ce era la BMW-ul la domnul de la Sibiu, săracu. Baia strânsă cu ranga, ăsta strâns cu ranga, deci am pus frângitoare și așa am desfăcut filtrul de aer. La ce? La BMW. E la un băiat, la un domn de la Sibiu care a venit la... Bascula pe spate stânga desfăcută, mai avea două filtre și cădea. A, deci și au strâns filtrele și... Și a zis, băi, am venit pe dealul negru cu 100 și ceva, adică... Și când mă iubește cineva sus, omul era deja blocat, speriat. Nu, că ăsta e filtru racing și nu, n-are nimic. E în regulă așa. Nu, n-arată rău. E decât negru, că e diesel. Da, n-ai e, ce să vezi. Dacă era turtic, era lăsat. Da. Deci până domnul Bogdan, până și bateria e racing are, frate. Deci da, mașina e racing până în sânge. Numai asta îi dă 10 cai în plus. Mă, fii atent că e foarte ușoară dacă e de aici. Are vreo 30 de kg asta. Da, e... Bateria e racing, frate. Păi, când o schimb, ai grijă să-ți cumperi una tot așa. Cu piesc cai. Dar asta nici nu cred că se schimbă, fiind racing. Nu știu. Rămâne veșnic. Ce înseamnă racing-ul ăsta, nu se desface nimic, e tot începe. Toate sunt începenite când e racing. Asta e, domne, asta înseamnă să ai mașină racing. Nu poți să o desfacă mecanică, nu mai poți să o desfacă. I-a căzut dopul. Se împară. E de la racing. Scoate o racing-ul din cap acum.
Ăsta e filtrul sport, nu? Da. Varianta fără nimic. Bună dimineața. Astăzi vă prezentăm la știrile de la ora 5. Bogdan cu racing baterii. Ce era cu el, mă? Și atent cu șurul, nu l-ai pus la filtru. Unul avea atât. La filtru? Da, unul. S-au gândit la tine. Ce băieți, ce băieți. E ceva deosebit, găsești tu șurul. Contra unui sumii modice. Practic o tunăm acum. Și cordonul cu locul băieți. Placenta, Vali, placenta. Acum să-i dăm două la placenta, să vedem ce are în ea. Vrei să vezi ce are în placenta ta? Ia să vedem și acum clientul nostru, Bogdan, ce revizia face el la mașina lui. Mizerii pe aici, pe la plutitor. Da. Și nu într-o are în gunoi mare acolo. Da, uite acum așa. În gunoi mare. Vede. Un pietroi de la, de la carburant. Avea pietre la rinic. Avea pietre la rinic. Mașina? Nu știu, ne uităm la dată de fabricație. E altceva, altceva. Alt frumos. Firul, aici firul. E negru. A, nu, așa e model. Nu pot să fac și o mișcare cu camera pe mine, frate. Mai rog ca la vedete. Înseamnă o mașină cu, de exemplu, ceva de genul ăla de acolo, de jos. E luat filtre... Asta e constatarea lui. Trebuie să o fac și eu, personal. Așteptăm la sfârșit de la tine. Aia e cireașa după tort. Eu am de tampon antibalans, nu? Ca idee. Ca idee să afla aici, sunt mașină. Ăla e, a? Poți să aprinzi un pic lampa ta? Da. Da. Cam pare. Nu, nu, așa, așa. Nu, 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 așa. Da, e rupt. Mm-hmm. E rupt. Posibil chiar ăsta să fie, de fapt, cu probleme și ăla spune. Oricum te dispăr, da. Exact.
Trăiește! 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 În episodul ăsta v-am arătat ce înseamnă să iei o mașină SH de buget. Voi ce probleme ați întâlnit la mașinile SH mai ieftine? Scrieți și voi jos în comentarii ca să vadă toată lumea. Zi-mă ce ai făcut aici. Zi sincer. Așa a fost, e sigilată. Aha. Ca să nu intre aierul pe aici. Știi, să... Deci când e de spălat, e bine așa. Dau de manetă, ies afară, dau cu o cârpă. Așa. Se strângă și mașina, cu atât mai bine. Tu ce mașină ți-ai hași? Dă-mă și picioarele. Tu ce mașină ți-ai luat? Tu ce probleme ai întâlnit? În episodul ăsta ți-am arătat... În episodul ăsta ți-am arătat ce înseamnă să ții o mașină SH ieftină.